Partenerul edițiilor Real Podcast. Gama de suplimente Balkan Pro Health. Sănătate, performanță, frumusețe. Vă salut, prieteni, la o nouă ediție a emisiunii Real Podcast. Vreau să vă anunț că începând de astăzi, emisiunea noastră are și doi parteneri. Este vorba de Balkan Pharmaceuticals și de Proecoflex Company, cei care vor fi alături de noi începând cu această ediție până la sfârșitul anului 2026. V-am pregătit ediții interesante cu invitați interesanți. Alături de mine este un tânăr care are o istorie de viață deosebită. A muncit mai mulți ani peste hotare, Franța și Anglia, iar de o bucată de vreme a revenit acasă. Are o istorie de viață fascinantă. Alături de mine este Cătălin Muntean. Te salut, da, Cătălin! Salut. Bine ai venit la emisiunea noastră. Mersi. Cătălin, hai să o începem cu istoria ta de viață. Cătăline, vreau un pic să vorbim despre copilăria ta. Cine este Cătălin Muntean? Poate pentru cei de acasă un nume necunoscut absolut. Da, desigur. Dar pentru mine și pentru cei care vor urmări această ediție, spun, va fi o ediție interesantă. Cătăline, spune-ne de unde ești tu originar, în primul și în primul rând. Din Chișinău, sectorul Ciocana. Sunt născut aici, am copilărit în Chișinău. Am învățat la liceul sportiv numărul 2 de pe Ciocana. Da. Ok. Copilăria ta. Ce copilărie ai avut? Ce copilărie? De sportiv. Aveam câte 2 antrenamente zilnic, școală, antrenamente. Eram bazat doar pe sport și legat de cu ce mă ocupam. Așa. Cătăline, când te-am întrebat de copilărie, știu că ai avut o copilărie destul de grea. Da. Hai să o luăm de la ce vine asta, de unde? Da, la noi, eu am și o soră și la noi părinții s-au despărțit când aveam 5 ani, pare mi 5-6 ani. Mama a plecat la Italia, tata a rămas în Chișinău, s-a regăsit viața, până în ziua de azi trăiește cu o altă doamnă, adică eu mai mult cu sora am crescut, ea m-a crescut, tot ce a putut ea mi-a dat. Care a fost momentul în care, uite, ai simțit tu că trebuie să te maturizezi mai devreme decât trebuie? În copilăria ta, pentru că tu ai povestit de sora, o să te întreb și un pic mai târziu despre sora ta. Eu cred că m-am început a maturiza pe la 14 ani, când am început a realiza că ei vine greu, lucra în 2 posturi de muncă ca să mă întrețin. Da. Am început și eu deja atunci. Dar tu locuiai, voi locuiați în Italia? Nu, locuiam acasă. Mama s-a cumpărat apartament când s-a divorțat cu tata. Noi locuiam acolo. Cătăline, dar locuiam și la tata. Cătăline, dar momentul despărțirii părinților tăi, îți mai aduce aminte? Cum a fost? Dacă, sincer, nu pot să ne aduc aminte, eram foarte mic, aveam 5 ani. Adică, la mine poți să spui că așa e de o viață. De când mă țin minte, eu știu că tata e aparte, mama e aparte. Adică nu am fost împreună. Cum ai trăit momentul ăsta? Că, uite, pentru că e greu să trăiești fără tată, intuiesc. Da, eu de la 6 ani mă antrenez. Probabil de asta și sora m-a dat la sport ca să mă pot apăra singur. Dar eu duceam legături cu tata, adică el era disponibil pentru orice și mama tot, telefonic, dar de mână mă ducea sora. Așa. Povestește-ne cum s-a întâmplat că sora totuși a avut grijă mai mult de tine. Mama unde era? Era în Italia, lucra. Deci tu, până la urmă, ca să înțeleg, mama a fost nevoită să plece peste hotare ca să vă crească pe voi. Da. Și tu ai rămas cu sora de 14? Da, sora de 14 ani, avea atunci 14 ani, dar ne-a lăsat la o mătușă. Adică ea chita până sora a împlinit 18 ani, după ea a luat totul în mâinile ei și deja avea grijă de mine. Cum îi trăiești cu tată divorțat, mama în Italia și trăiești la o rudă? E greu, dar te deprinzi. Ce a fost cel mai greu? Trecerea, uite, acceptarea
față, uite că tata a divorțat, el apropo și-a refăcut viața atunci, s-a recăsătorit. El s-a recăsătorit, dar poate nu mi-a fost așa greu că eu, probabil în fiecare zi eu eram pe la tata, adică a fost Adică timp. nu a fost o ruptură de asta? Nu a fost ruptură totală, a fost acolo periodic, pe 2, 3, 4 ani. 4 ani eu nu l-am văzut deloc pe tata, că punem de la 6 ani până în clasa 4 nu l-am văzut deloc. După în clasa 4 deja eu am venit la liceul sportiv și am trăit la tata o bucată de timp acolo, câțiva ani. După iar la sora. Așa o leacă am fost ca călător. Nu stabil doar cu tata să stau sau stabil doar cu mama. Cât de important a fost pentru tine să ai cu tata o relație frumoasă, o conectare, ca să zic eu așa? Și dacă a fost până la urmă? Da, ea a fost și este acum, noi suntem într-o relație foarte, foarte apropiată, foarte bună. În orice moment mă ajută, în orice situație îl ajut eu. Dar în copilărie, da, o leacă avem nevoie de o susținere. Când ai simțit cel mai mult, uite, lipsa tatălui? Când a plecat atunci, bucata aia de 4 ani? Da, bucata aia de 4 ani, atunci copil, pleci la școală clasa 1, clasa 2, toți vin cu ambii părinți de mână. Dar eu plecam doar cu sora. Da. Cum e sentimentul ăsta? Ai fost poate vreodată cumva, ai simțit faptul ăsta că uite nu-ți ajunge cu nu tata să-ți ia apărarea, poate știi umărul ăsta? Poate ai avut parte de bullying, uite că nu ai tată, ăsta n-are tată și... Doar asta e un factor foarte important. Eu cred că la toți care au crescut fără, în așa situații ca mine, mai mult să-ți reproșează că tu ești fără tată sau că ești fermat sau dar cine e tata tău? Adică trece un an de zile și pe tatăl tău nu-l vede nimeni la școală. Dar tu ai primit asemenea întrebări? Da. Ce răspundeai? Tata e în altă parte, adică realitatea, nu menționam. Tata e în altă parte, mama e la Italia de întreține. Psihologic, tu ai simțit, iată, de ruptura asta? Nu, dacă sincer, probabil, iarăși ajungem, eram foarte mic și deodată am plecat în sală și acolo erau 30-40 de copii, dar pe timpurile alea, la sală nu-ți duceau cum acum băieții care au posibilitate. Înainte în sală erau majoritatea care nu au posibilitate. Și adică noi eram grupul nostru, noi toți eram o mână de prieteni. Da. Dar tu ți-ai iertat părinții pentru faptul ăsta că uite la o vârstă atât de fragedă ai rămas fără ei? Da, adică știți, acum deja sunt matur, eu realizez poate să întâmple multe, oricare poate să întâmple, să se divorțeze cu familia, nu să împacă, adică eu m-am împăcat cu ei și totul e ok. În ce relație ești acum cu părinții tăi? Cu tata, cu mama? Foarte bine cu ambii. Cu tata, practic, o dată în săptămână ne auzim, ne vedem, da, în ospiție la el, adică el mă ajută cu ce poate. Cu mama tot ne vedem, plec în Italia, ea vine la Moldova, adică... Mama tot este în Italia? Da. Extraordinar. Da. De atâția ani. Voi n-ați avut niciodată tentația asta ca să plecați cu toată familia acolo? Am avut. Eu 4 ani am stat în Italia. În Italia am lucrat și ca antrenor. Ca antrenor? De K1, da. Extraordinar. Dar nu știu, eu permanent am fost că eu acasă vreau să construiesc ceva care să stau acasă. Eu permanent am fost cu ideea în Moldova. Hai să vorbim despre sport. Da. Tu ai făcut Judo. Da. Unde te-ai antrenat? La liceul sportiv numărul 2, de la Ciocana Olimpia. Eu am început din clasa 1 până în clasa 4 am antrenat cu lupte libere și în clasa 4 am trecut la judo. Până în clasa 9 am făcut de performanță judo, am rezultate pe la Republicii, la Europene. Deci tu ai participat la competiții? Da, am maestru în sport pe judo, la 18 ani l-am împlinit, da. Adică tu ai făcut sport? Da. Până la 18 ani am făcut Ai sport. participat și la campionate europene? Nu prea, iarăși, financiar nu stăteam bine. Și deci ca să ne tu te antrenai, dar n-aveai bani. Da.
Noi, Și ce făceai? Cum te descurcai? Antrenorul deși plătea pentru deși noi. mama era în Italia, mama... Așa a fost situația, că era problemă cu bani. Mama trebuia și ea acolo să întreține și Nu, încă da. 2 persoane acasă, pe sora și eu. Adică financiar nu stăteam într-atât de bine ca să-ți permiți, pe timpul liceului, un costum, un kimono costa $100. Asta Dar erau bani. Erau bani, da. Da. Noi cu un kimono al un băiet, toți din sală ieșeam și participam cu kimonoul lui. Adică, Cu o haină? Da, toți participam cu ea, ea era de asta bună, de $100, la dânsul părinții erau destul de întreținuți și noi toți participam cu ea. Dar la competiții mai mari participau băieții care aveau o leacă de bani, probabil și mai multe rezultate ca mine, că nu pot să spun că eu am fost unul din cei mai buni din sala mea. Adică... Ce te-a făcut totuși momentul când ai spus că, uite, eu las sportul? Ce senzație, uite? Pentru că tu e greu unui sportiv să spună stop. Am plecat în Italia cu ideea că, ca toți moldovenii, să facem bani. Ce ai lucrat? Te-ai dus la lucru? Știai ce o să faci? M-am dus deodată, pur și simplu, la mama, ea mi-a luat chirie acolo, cu timpul o să mă angajez la lucru. Și am plecat în sală ca să mă antrenez eu. Iarăși mama mi-a dat bani să achit sala pe o lună. Am achitat sala, am intrat acolo, eu pe antrenor îl câștigam. Da, și aveam 18 ani doar împliniți. Și antrenorul mi-a dat o propunere, dacă vreau să lucrez ca antrenor. Și am început să lucrez. Deci, tu nu ai abandonat sportul, tu ai antrenat acolo. Da. Asta a fost munca ta. Da. Deci, tu n-ai fost genul moldovean care s-a dus să muncească la construcții După asta am fost. și la construcții. Da, la construcție am lucrat 4 ani, 5 ani, intensiv. Ce ai lucrat? Ce făceai? Am fost lemnar în Anglia. Lemnar în Anglia. Da. Dar tu din Italia în Anglia cum ai ajuns? Un prieten de-a meu la spălătorie auto. Primul job al meu a fost spălătorie auto. Un prieten de-a meu mă telefonează, nu vrei să plecăm în Anglia, este un job. Da, am plecat acolo, aveam 35 de lire pe zi. Asta e foarte puțin. Puțin, da? Asta e foarte puțin. Acum, ca să înțelegeți, un salariu mediu e 150 de lire. Pe zi. Pe zi. Da, eu lucram cu 35. Am lucrat o lună, am văzut că nu-i de mine, dar eu sunt băiet descurcăreț. Am întrebat de unul de altul, am găsit în lemnărie. Am fost, mi-am comparat. Dar tu te pricepeai? Nu, nimic. Eu nu știam nimic. Am telefonat, eu sunt meșter cu staj de 2 ani. Tu ai spus Da. minciuni? Da. M-au primit într-o companie, eu aveam toate sculele cumpărate noi, eu nici nu știam cum să le uzez. Au observat băieții de acolo, de pe șantier, că eu sunt începător, i-a spus lui șef, m-a dat afară. Și că așa am lucrat în vreo 3 companii până am ajuns chiar să fiu meșter în lemnărie și am ajuns supervisor și după manager pe șantiere. Eu eram manager pe șantiere la lemnărie. Deci, până la urmă, tu te-ai învățat cu lemnul. M-am învățat că îi învățam și pe alții deja, adică eu făceam traininguri în Anglia. Extraordinar. Da. Și din Anglia, ce s-a întâmplat? Din Anglia am venit acasă. Ai revenit acasă. Da. La ce vârstă ai revenit acasă? 26 de ani. Acum 3 ani. Deci tu ai revenit acum acasă. Da. Cu ce gând ai revenit acasă? Am făcut nunta. Cu gândul ăsta, cu planul ăsta am venit să facem nuntă. Deci tu ai făcut nuntă, ai venit acasă să faci nuntă. Da. Ok. Și după nuntă ne-am gândit cu soția să nu plecăm nicăieri, să deschidem afaceri. Și atunci am deschis o berărie din banii de la nuntă care mi-au rămas. Am deschis berărie, cu ea deodată a avut un impact foarte mare. Dar, nu știu, noi ne-am speriat, l-am închis. La primul sezon am închis berăria. Deci după primul sezon voi Da. închis. Așa, eu vreau să revenim totuși un pic la sport. Da. Faptul că, uite, că tu ai renunțat să fii sportiv era un vis, da? Da. Și te-ai redirecționat în alte sfere. Cum crezi?
poate dacă făceai sport de performanță, puteai să devii un campion european, puteai să devii... Sau așa a fost soarta, așa ai acceptat-o? Da, eu cred că așa a fost. Eu și acum mă antrenez doar pentru mine. Eu am realizat că cu sportul nu faci bani destuli ca să poți să intri într-un magazin sau să-ți cumperi ceva. Ce vrei tu, Da. dacă fiind sportiv. Dar noi știm foarte bine. E foarte greu în Moldova cu sportul, adică doar trebuie să ajungi la un nivel foarte înalt. Asta la noi în Moldova e mică și foarte puțini sportivi ajung la un nivel înalt ca ei să facă deja bani, asta să fie jobul lor. Și de asta eu am încercat să intru în business-uri, să încerc altfel să fac Așa, bani. după berărie ce a urmat? Am înțeles că ai făcut mai multe afaceri. Da, am avut și fructe legume. Da. Fructe și legume, Da, ok. 2 sezoane am activat în botanică. Tot l-am închis acolo, mi-a luat patentul, nu se putea deja acolo în locul acela să stau. Eu am dat mâinile în jos, asta a fost o problemă. Și după magazin de haine online. Ai avut și magazin de haine. Da, magazin de haine online, am luat sportivi tare renumiți din Moldova, prieteni de-ai mei, ca acum Denis Țapu și tot așa. Ei mi-au făcut reclamă, adică am făcut poză cu haine și un impact foarte mare. Până la urmă, iarăși am primit amendă, nu e legal să vinzi branduri în Moldova și recete. Și am închis, adică... Până aici a fost Da. După nu mai știam ce să fac, am plecat la Franța. revenit înapoi. Deci, Italia, Anglia Da. și Franța. Da. Nu, Italia, Anglia, acasă, am încercat toate Da. business-urile Și acestea. înapoi în Franța. Și înapoi în Franța. Dar în Franța cum ai ajuns? În Franța un prieten de-a meu, tot sportiv, el cu boxul se ocupă. Mi-a spus dacă nu vreau la muncă, cu pardosele epoxidice, nici nu știam ce înseamnă asta. Dar se achită foarte bine. Zic, da, desigur. Zic, da, desigur. Am plecat acolo, am început să învăț lucru. În prima lună i-am spus, eu mă duc acasă și eu deschid Business. Epoxid de Moldova. Ei se râdeau de mine toți acolo, nu credeau că toți așa spun. Eu am lucrat 1 an și 8 luni, am venit acasă și deodată am deschis. Și ai deschis Da. compania Pro-Eco Pro-Ecoflex. Flex. Da. Așa. O să vorbim despre Pro-Ecoflex un pic Da. mai târziu. Tu mi-ai spus despre faptul că în Franța ai lucrat timp de... Cât timp ai lucrat? 3 ani? 1 an și 8 un an luni, și doar opt. cu epoxidul, da. Dar tu tot nu știai nimic ce înseamnă asta? Nu. Totul absolut ai început Tot de la zero. De la tot zero. de la Și zero. am plecat ca meșter, ca deja băiat care cunoaște. Tu ai fost acolo, ai adunat bani Da, și ai venit acasă. da. Cu banii care ai venit acasă, Am deschis. deschis companie. Da. Așa. Ce ai învățat despre tine muncind ani de zile, apropo, în Franța? Ani, 1 an și ceva. Da. Nu, muncind, în genere, ce am învățat despre mine ce legat de muncă, e că e ca și în sport. Niciodată nu-mi place să fiu la urmă. Adică, permanent, eu sunt în creștere în orice job care nu am lucrat, eu n-am stat pe loc. N-am mers, mi-au spus să fac asta, am făcut asta. Permanent am mers spre supervisor, spre manager, permanent în creștere, nu vreau să merg cu toții. Adică tu nu ai putut să stai locul. Adică Da. gen să fii un muncitor de rând. Tu întotdeauna ai crezut că poți mai mult. Da. Totuși, ce te-a întors acasă? Ce ai găsit în Franța și, uite, niciodată nu ai putea să găsești în Moldova? Sau ce are țara noastră, ceea ce nimeni nu găsește? Pentru că eu spun așa, că într-un moment că toți o să revenim acasă. 100%. Eu la toți care mă cunosc, știu, eu la toți le spun să vii acasă până a deschide companii, până ajunge în Moldova cineva. Eu permanent eram cu gândul acasă. Chiar dacă plecam la muncă, acasă. eu le spuneam, eu acasă să fac ceva, acasă trebuie de făcut ceva, acasă e bine. De ce acasă? Aici sunt părinții, prietenii copilăriei, care poate acum mai rar te vezi, dar ei sunt prieteni. Când pleci în Europa,
ești doar casă, lucru, casă, ca un robot, adică... Ai simțit lucrul ăsta. Dar Da. să revii acasă, unde erai bine în Franța, nu a fost o doză de curaj? Da. Pentru că tu ai ieșit din zona ta de confort, tu câștigai bine acolo. Da, dar eu permanent îmi place așa să risc, să... Eu dacă văd un scop, îmi pun un scop în față, eu nu mă uit ce pot să pierd, ce pot să... Adică eu merg, eu de multe ori am lăsat, eu și Anglia, cel mai bine am fost plătit în Anglia. Cel mai bine în Cel mai bine în Anglia, eu am fost manager la lemnari, eu nu făceam nimic, doar arătam ce trebuie să facă lemnare și atât, toată ziua. Și eu eram plătit de 2 ori mai mult ca ei. Dar am lăsat tot și am venit acasă. Adică... Intuiesc că probabil familia e cel mai Da, scump lucru pe care îl ai tu. da. Ce înseamnă familie pentru tine acum? Când tu deja ești căsătorit, intuiesc că ai copii? Nu, încă copii, nu, încă da. n-ai. Ok. Familia, da, logic. Pe primul rând e soția, știți, ea e cea mai alături permanent și la bine și la rău. După părinții, sora. Dar te-a influențat cumva trecutul tău în felul în care, uite, tu iubești, în care prețuiești ce ai alături de tine? Eu cred că da. Eu de multe ori și la multe persoane le spun să se bucure cu ceea ce au, prin ceea ce au trecut sau ceea ce au. Sau... Eu sunt bucuros că dacă nu eram așa din copilărie, eu nu ajungeam acela care sunt acum. Deci trecutul tău prin care ai trecut tu prin foc și pare, Da. te-a făcut atât de puternic. Da. Eu cred că dacă aveam de toate, acum eram cu totul altă persoană. Și alt caracter și alte viziuni la viața aveam. Așa, hai să vorbim un pic despre omul din spatele afacerii, da? Pro Ecoflex Da. Company, Da. ca să fie mai corect. Cine ești tu când nu ești antreprenor, Cătălin? Eu sunt, nu știu, un soț. Sunt foarte pozitiv, adică la sală îmi place foarte mult. Tu ai revenit, când ai revenit acasă, ai revenit în sală, Da, ai revenit la da, sport. da. Nevoia asta ai simțit-o chiar și unde mai mereu ai fost, da? Și în Dar Franța găseai plecam la timpul, sală. că apropo, când erai în Franța, Da. în Anglia, de sport. Da. Și în Franța m-am antrenat, mă antrenam cu băieți din Moldova care participă la nivel foarte înalt. Noi eram acolo o grupă de 7 persoane, 8. Ne antrenam. În Anglia tot așa, cu persoane care la un nivel foarte înalt. Eu permanent sportul am, unde n-aș pleca, eu găsesc Sală, sală loc și cu să cine, faci da, sport, da. da. Probabil știi, mulți nu cunosc prin câte ai trecut tu, sacrificiile, da? Da. Prin care le-ai făcut până acum. Părerea ta este că ce le-ai spune celor care, uite, nu știu lucrurile despre tine? Da, aici e așa o temă care mulți la momentul de față îmi spun că Cătălin, așa ți-o mers să-i adus ceva în Moldova care nu a avut nimeni, care nu a adus nimeni și adică undeva eu am noroc de asta. Nu-i noroc, lasă încerci cineva să facă. Lasă încerci, aici foarte mulți bani, foarte mari pierderi am avut. La mine au fost situații când tot a fost dat în gaj. Mașină, Ce te referi? tot. Financiar, adică făceam șantiere, nu le plăcea culoarea sau nu dă să refacem, nu vrea să machite, eu trebuie din banii mei personali. Asta startul când am început. Deci nu vrem să le spun că nu. Ținem da, vreau să merg în creștere. Și așa am pierdut în prima jumătate de an. Câți bani ai pierdut? Noi chiar ca zilele este am socotit până la 2 milioane de lei în prima jumătate de an, doar cadou. Așa, de pe un șantier pe altul. Dar ce Și ăștia se bani întâmpla? împrumutați, nu bani avuți, strânși, ăștia bani așa. Deci tu ai împrumutat bani, Da. tu ai dat în gaj ce lucruri? Iată, Mașină, aur, tot ce am avut, tot am dat în gaj. Facem totuși până la urmă obiectul cum vrea clientul. Îmi dădea banii, mă duceam, scoteam ceva. Și așa am mers în creștere. așa, Cătălin, dar
Pro Ecoflex este un vis calculat sau o nevoie de a reuși acasă? Sincer, este o nevoie de a reuși acasă. Eu dacă să vă spun acum cum am deschis noi Pro Ecoflex-ul, asta e că aici e noroc, cum spun toți. Ia zi. Mai sună și telefonul. Așa e. Noi stăteam seara acasă cu soția, nu știam ce să facem, cu ce să mă ocup. La mine soția e așa o persoană care bani o să fie acasă, să nu încerci nimic, ea, dacă sunt bani în casă, înseamnă că viața e... Că e liniște, Da. că e liniște, dar e bine și așa. La mine e altfel, la mine permanent vreau ceva, să încerc să înalt. Vorbesc eu cu soție, ce să deschidem. Soția îmi spune, da, să facem un TikTok și să postăm videourile de la Franța cu ce ai lucrat. Zic, nu cred, în Moldova nimeni nu știe ce înseamnă Dar nu se epoxid, făcea. poliuretan, da. Dar ce e asta în general? Spune-mi, lămurește-ne. Ce înseamnă real Pro Ecoflex? Asta e reșină epoxidică pentru hăli industriale. Dacă ați fost în Europa, în toate subteranele, când mergi cu mașina și dai din volan și se aude scârțâit, da. e că acela e poliuretan. Deasupra. Da. Ok. Și noi deja am început de la ce sistem. Asta e sistema principală care v-am spus-o. Dar am adus-o în așa mod că noi facem deja și căsele în interior, apartamentele civile, facem cu efect marmură, efect 3D, desenăm din ele. Da, cum am deschis compania? Și am postat video-uri. A doua zi avem 1.300.000 de vizualizări. Dintr-un simplu? Da, pe cont nou. Am video și până acum, el e pus ca primul sus, adică ăsta e primul video care aveam. Și ce s-a întâmplat? M-am pierdut, dacă sincer. A doua zi, când am deschis, ne-am trezit dimineață, ne-am uitat, erau parmi 100.000, erau comentarii acolo, nu știu ce. A doua zi, când ne-am uitat, 1.300.000, 4.000 și ceva de abonați, de la zero contul. Zero? 000. L-am făcut în seara aceea. Soția, cum facem? Nu aveam material, nu știam de unde pot să cumpăr material, nu aveam firmă deschisă. Da, știa din ce să faci. Da, la Franța lucram cu material de ăsta. Nu aveam SRL deschis, nu aveam nimic. Am început a da numărul meu și am prins un șantier destul de mare, 800 de metri, parmi sau 600 de metri, nu vreau să minut. Și i-am spus realitatea. Eu sunt începător, nu am nici firmă, nu am nimic. Dacă mă așteptați să deschid toți fac primul import și tot așa, facem. El m-a ajutat cum să fiu plătitor de TVA, domnul Cela, om străin, care noi la telefon am vorbit m-a învățat de la tot cum să fac ca să pot să-i prestez lui serviciu. Și primul om lui i-am prestat serviciu. Tu spuneai de dezamăgiri, tu spuneai de faptul că, uite, au fost șantiere la care... Au fost. La care, uite, ai fost nevoit, la oameni nu le-a plăcut. Au fost. În care ai schimbat, ai fost nevoit să schimbi. Astea sunt niște provocări emoționale foarte grele. Da. Și e foarte greu de trecut că toți nu știu, dacă sunt băieți care au deschis afaceri, care cu lumea se vorbește, adică populația e 5% la noi din populație vorbesc frumos și restul doar se gândește cum să iasă ei în câștig. Adică aici e permanent ca o joacă. Permanent trebuie să te gândești că el vrea el să câștige pe tine. Tu te duci să-i prestezi un serviciu, dar el automat vrea ceva să câștige. Cătăline, spune-mi de ce am alege noi în ziua de azi să facem totuși podele care faceți voi, dar nu turnăm pe jos, nu punem laminați, nu punem... Da. Deci ele sunt fără rosturi. Ce înseamnă asta? Nu e ca teracota să aibă fisurile astea de la teracotă. Da. El merge tot drept. E tot uniform. În civil, cu ce mai bun el, la pardosele calde, el transmite căldura la 2 metri pătrat. Adică e foarte bun. Nu se zgârie, ciocan pe el, greutăți de 60-100 de kg, nu crapă. Deci e mai bun ca laminat, e mai bun ca... Ce mai pun oamenii? Gresie, da. Nu, e mai bun cu... În Europa, el de mulți ani, de 25 de ani se fac. Asta am vrut să întreb.
europenii ce preferă mai mult? Europenii de 25 de ani fac este prin apartamente. În garajă, la ei, de foarte mulți ani este doar epoxid. În hăli industriale, la dânsii e obligatoriu. Cum la noi se dă autorizație, la ei autorizație nu se dă dacă în hala industrială sau de producere ceva, obligatoriu trebuie să fie reșină epoxidică pe jos. Nu merge linoleum, nu merge gresie. La noi acum tot începe să pui restricții. Acum doar beton șlefuit și epoxid. Ca din anul 2026 începe o leacă de restricții. Așa, deci poate fi pus în casă, poate fi pus oriunde. Da, el oriunde. Ca să mă înțelegeți, cu el să faci hidroizolare la acoperișuri plate, unde e în stil high-tech, chiar și în America, toate stilurile high-tech. Podurile? Da. Se toarnă? Da. Și să faci hidroizolare și încă și arată frumos. Adică îți faci o mini-terasă sus. Fain. Așa, eu stăteam și mă gândeam, în cât timp tu ai deschis afacerea în Republica Moldova și dacă moldovenii, în general, preferă astfel de podiele? Da, eu am deschis, am 1 an și jumate pe piață, dar e impact foarte mare, foarte mare. Noi nu ne-am așteptat la așa rezultat. Adică moldovenii încet Da. se adoptă la ceea ce se întâmplă Corect, în Europa. Da, dar știți ce îmi place la moldovenii noștri? Ei se informează, ei văd pe TikTok, pe social media, ei se informează, ei când mă telefonează, ei deja sunt informați cu de ce spui, pentru ce îi ajută, că e hidroizolare, că trebuie 3 straturi, dar nu un strat, adică ei deja sunt informați. Și asta e un plus foarte mare că evoluăm. Cătăline, ce parte din tine se regăsește cel mai mult în proiectul Flex? Pentru că mă gândesc la luptătorul din tine și omul care, uite, nu a avut niciodată voie să renunți. Iată, eu asta, că tu nu ai voie să renunți, eu așa te văd. Da. Eu cred că partea asta și aduce succes. Și eu știu că orice sportiv de performanță, dar să spunem 99% ajung băieți de succes. Acolo e disciplină și nu vrei să pierzi. Deci, ca să înțeleg, tu ai luat din disciplina de la sportiv, ai luat-o în afacere. Da. Și nu vrei să pierzi. Ce nu s-ar întâmpla, adică nu dai mâinile în jos, că asta e foarte important într-o afacere, să nu dai mâinile jos. Da, ce ai greșit în afacerile anterioare? Am dat mâinile jos. Și ai aplicat, iată, diferit la Proiectul Flex. Am dat mâinile jos, în toate 3. În toate 3 eu am avut ieșire din situație, la mine mergea bine. La prima dificultate, adică pur și simplu cedam, plecam în Europa la muncă. Nu încercam să trec peste dificultatea aceea. Doar cedam și Da, au fost momente când chiar și compania de acum să fie la un pas de a ieșua și cum ai salvat situația. A fost nu numai o dată, a fost în plan de contabilitate. Eu am avut contabilitate incompetentă, care îmi spunea că știe tot și am ajuns gata de faliment. Asta cum te duci tu cu știi cu lemnul? Da. Așa ai avut Așa am avut contabila. Corect. Te vezi că gândeați să întoarce. Și gata ajungeți de faliment. Asta a fost bună de tot. Și am trecut. Și primele au fost doar cu clienții. Adică eu le arătam paletralul RAL, culorile. El cu degetul mi-am arătat, eu aducem culoarea aceea. Dar când îl vezi pe 10 cm, e o culoare. Adică o vezi într-un fel. Când o vezi pe o pardosea de 400-500 de metri, o leacă e altfel și sub luminație mare și sub... Da, Cătăline, ce faceți voi? E posibil de făcut la casă pe pământ, în apartamente, unde? Noi avem sisteme pentru tot. Adică să înțelegeți, pentru tot. În hăli industriale sunt sistemele lor. Pentru apartament e sistem aparte, rezistent la UV, antiderapant,
este care pentru hăli industriale, pentru producere unde e apă multă, hidroizolare de acoperiș, avem covor de piatră, de marmură naturală. El acum e foarte renumit la noi în Moldova. Unde oamenii te găsesc? Cum oamenii vă găsesc pe voi? Noi avem tot ce e legat de social media, tot avem. Avem website, avem Instagram, Rețele. da, tot este. Dar cel mai mare impact e TikTok-ul. TikTok-ul, da. Eu azi vă spun un caz, așa, o leacă mai hazliu. Am făcut Mănăstirea Hâncu. Tu ai făcut Mănăstirea Hâncu? Da, tot cu epoxid. Preotul de la Mănăstirea Hâncu m-a găsit pe TikTok. Eu atunci doar TikTok-ul aveam. Ia ca unde... Eu l-am întrebat, dar așa, cu rușine, părinte, dar unde ați aflat de noi? Adică, dar eram la start, ca să mă înțelegeți, aveam o lună jumate de când am început toată afacerea. Pe TikTok, Cătăline. TikTok. Cătălin, apropo, tu cu cine faci? Ai angajați, ai oameni care... Da, acum am angajați, am băieți profesionali care în Germania au lucrat... Moldoveni? Da, mulți ani. Și acum lucrează, au revenit și ei în țară, eu le ofer salariu ca și la Germania. Serios? Da, poate și mai bine. Apropo, cum e să lucrezi cu moldovenii? Pentru că știi, noi așa ne-am făcut acum niște oameni, nu vrem să facem nimic, dar bani mulți să ne vină. Așa e firea omului de acum. Eu cred că și tu și eu vrem același lucru. Da. Nu, e ok să lucrez, mie îmi place. Sunt responsabili, uite, moldovenii. Sau se mai întâmplă să... Cadrele cu... Sunt diferiți. Sunt și responsabili. Noi ne stăruim, eu ca să mă... Nu, o dată în lună noi rărim din echipă. Din echipă. Da. Dar ne stăruim să strângem pe cei mai responsabili și cei mai puternici care vor să facă bani. Sunt băieți care vin, ei lucrează foarte bine. Eu mai proaspăt am avut o situație foarte bine, calitativ, repede. Nu e responsabil, nu prea vrea să lucreze. Adică primele luni toți lucrează bine. Pe urmă să începi. Da, să începe și... Da, oamenii ăștia, tu îi înveți de la zero? Da. Ei nu știu nimic. Nu. Eu acum am luat doar câteva echipe din Germania, care deja au venit, profesioniști, cu diplome pe epoxid, dar restul eu învăț tot, sau până momentul lor, toți am învățat de la zero eu. Ai tineri, ai băieți tineri, ai băieți care, uite, poate nu au avut niciun job, care, Am un băiet, un vecin de-a meu, 19 ani are și eu l-am învățat tot de la zero. Și el lucrează, îi place lucrul, e entuziasmat, să face bani. Sunt luni când poate să facă o echipă, la noi echipele sunt de 2 persoane. Orice echipă e câte 2 persoane. 2 persoane. Da, ei fac ca în Europa, 1.500, 2.000 de euro le fac acasă. Perfect. Cătălin, hai să te întreb dacă, știi cum, noi înainte de interviu vorbeam despre situații pe care tu le-ai avut cu afacerea, da? Oamenii care au învățat la tine, da? Da. Și au vrut să-ți furi idee. Asta povestește-ne, asta e un capitol aparte. Da. Asta e ceva... Eu nu m-am așteptat și n-am crezut în viață ca să trec prin așa ceva. Eu am luat o persoană, am învățat-o de la zero, dar ea... Cineva apropiat? Da, era un cumătru de-a meu, de la zero l-am învățat. Nu avea, nici financiar nu stătea bine, au avut probleme în trecut în viață și... bine. Eu trebuia să-l iau pe altul, trebuia să-l iau pe un prieten care am lucrat în Franța. Eu nu l-am luat pe prietenul acela, dar l-am luat pe cumătru, că mi s-a stat jel. L-am învățat lucru, a lucrat la mine. După lui eu a propus cineva de la... de prin ce țară, eu propus 10.000 de euro. Pe lună? Nu pe lună. 10.000 de euro că se investească să deschidă companii în 2 lor de epoxid. Nu, el ca majoritatea au crezut și au încercat. Au deschis băieții companii, băietul cel e deștept. E un cunoscut de-a meu, până la urmă amuia discutăm cu dânsul, pur și simplu, am spus, să mă suni, eu acum dau franceză pe toată Moldova și toată România.
Deci tu vrei să te... Eu deja am Deja vrei să faci, să fii în toate colțurile? Da, eu deja am franciză și pe Moldova, și în România, și în Belorusia. Adică puteai să te apropii ca prieteni, îți dădem ție, nu dădem la un om străin, de exemplu, pe nord sau pe sud. Apropo, dar ce trebuie să fac? Iată, de exemplu, să presupunem că eu aș vrea să prestez aceleași servicii ca și tine. Ce trebuie să fac? Da, de acolo e un contract de franciză, de colaborare și lucrez sub compania Proecoflex, adică sub denumirea Proecoflex. Eu îți ofer training, pregătire, materialele permanent să fie în stoc, să ai de unde să le procuri. Și din caz de se întâmplă ceva pe șantier, eu vin și încerc să rezolv, să ieși. Și tot bine. Da. Așa, ideea cu acel cumătru, până la urmă, nu ți-a mai furat? Ce s-a întâmplat? Nu, ei au deschis. Au deschis companie, acum băiatul ăla, cum să spune, l-a dat afară. Adică nici nu l-a pus în SRL, în companie, ca lucrător și l-a dat afară. Acum au trecut vreo 2-3 luni și mi s-a stat jele și l-am luat iar la lucru. Și iar a lucrat vreo 4 luni la mine și deja am luat în companie pe la mine, pe la băieți, că el e cu mătru, că el e cel mai presus. Cât eu eram pe șantier, el cel mai bine lucra. Eu permanent laudam, eu ajungeam acasă la soție și spuneam, măi, dar el lucrează, asta bine am făcut, l-am întors înapoi. După ce băieții îmi spuneau cum plecam eu, gata, să iau mașină, o făcea pe directorul și l-am dat afară. Și acum iar el a deschis ceva de epoxid, văd pe internet, dar ei iau un an, într-un an n-au nici un șantier finisat, nici un șantier început. Adică... Vorba aia, eu spun, Cătălin, ce faci acolo și ajungi întotdeauna? Adică... Eu sunt de acord, eu la multe persoane, eu fac training-uri în Moldova, eu dau certificate pentru aplicatori cu epoxid internaționale, care se duc și în Germania lucrează și în Italia lucrează cu certificatele noastre. Și adică un prieten de-a meu să se apropie la mine și să-mi spui, Cătălin, vreau să mă apuc să fac pardosele epoxidice. Eu îl învăț și eu șantierii dau la început, în start. Nu-mi trebuie nimic de pe ele, pur și simplu. Începe. Oricum de la mine o să cumperi material, oricum eu sunt prima persoană în Moldova și așa, aș vrea să ajut un prieten, dar nu știu cum, străinii altfel se atașează, prietenii altfel. Ai înțeles deja cu ce apropiație nu trebuie să te mai alegi. Da. Te stabilești cu totul acasă? Gata, Cătălin, să oprești acasă? Probabil că da, dar cum avem oportunitate, în România ne extindem foarte tare și nu știu dacă să pot de la Moldova să gestionez tot ce o să fie în România. Deci ai putea să te muți în România. Da. Piața din România e mai mare. Mai provocatoare pentru tine, mai mare? Da, nu doar de asta vreau să mă mut în România. Asta până când doar mă gândesc. De asta doar ca idee. Da, doar ca idei. Dar acolo o să fie cu mult mai mult de lucru și nu cred să reușesc să stau aici în țară. Adică oricum casa mea aici o să fie, copiii mei aici o să crească, dar mai mult timp eu cred că o să fiu în România. În Moldova deja dau francize, deja sunt responsabil pe nord, sud, centrul Moldovei încă eu. Acum ducem o colaborare să iei altcineva centrul Moldovei, tot de Proecoflex, și adică eu să nu am atribuție cu aplicatorii din Moldova. Eu doar sunt furnizor de material și cu brandul Proecoflex. Și încep să evoluez deja pe România și pe Belorusia. Belorusia tot Piață de extindere? Da, noi deja avem o franceză pe Belorusia. Cătăline, ai o istorie interesantă de viață. Care e acum relația ta cu sora ta, apropo? Cum și a fost? Relație foarte bună. Foarte strânsă. Eu, nu știu, eu foarte puțini oameni care am văzut în așa relație, fratele cu sora, ca cum eu. Și undeva sunt mulțumit la părinți că am putut să fac așa. Există regrete? Nu. Sincer, eu mă bucur pentru tot. Eu sunt așa o leacă optimist. O leacă, ești mult optimist. Da. Eu permanent spun,
așa au fost fie, dacă era altfel, nu eram așa cine sunt. Nu am nici succes în business, nici în sport, cine știe unde și ce făceam eu acum. Cum se definește Cătălin acum? Om din business sau ex-sportiv? E judocan, tu îți dai seama, judocan. Nu, eu să intru acum cu un judocan, eu nu fac față cu un judocan care stă zilnic. Dar sportul, oricum, toată viața deja o să fie la mine. Noi suntem legați unul de altul. Asta, știi cum vorba aia, că dacă a intrat și l-au bucat de noapte, tu urci bicicletă, dacă te învățați să mergi, poți să mergi. Totuși, există ceva ce uite, un vis care încă neîmplinit, pe care tu ți-l dorești foarte mult să realizezi. Da. Eu tare vreau sorie să-i cumpăr casă. Nu apartament, dar casă. Tu să-i cumpări Da. casă? Și noi mergem spre asta foarte Asta curând. ca răsplată a ceea ce a făcut pentru tine? Asta nu ca răsplată, asta ca... La mine de mic copil asta mi-era... Ca în plan. Da. În plan. Încă nici nu aveam planuri eu ca să ajung afacerist. Eu mă gândeam că pe baza sportului să fac bani undeva pe la America, pe undeva departe și să vin acasă și să fac un cadou sorii. Apropo, dar cum îți văzut moldovenii în Anglia, Franța, Italia, unde ai mai fost tu? Ca sportivi sau ca... Ca oameni. Ca oameni, ca muncitori. Și muncitori foarte buni. Să vie toți băieții acasă, toți care sunt în Europa. Eu vă spun că Moldova foarte tare ar evolua înainte. Cătăline, știi ce să spune? Că în diasporă, în mare parte, s-au dus cei care nu pot face mult în țara lor. Și... Toți fac acolo. Toți fac. Toți meșterii sunt în diasporă. În Moldova, da, pur și simplu, la noi este un minus la mulți moldoveni. Am fost și eu prin asta. Să tem să lucreze la ei. Lor mai bine spune-le ce să facă. Ei îți fac tot. Moldovanul, el lucrează că pune teracotă, dar dacă tu îl rogi să-ți tragă electricitatea în casă, el ți-o trage și nu te orientează niciodată. Știi? Adică pe toate poate să Da. Dar să temi să facă singur la el. a lui. Da. A lui ceva. Da. El, cineva trebuie să-l direcționeze. Adică să-i spui, du-te încolo, fă aceea, atâta ai pe zi, stabilitate. Stabilitate. El are 2000 de euro, el e bucuros de 2000 de euro pe zi, dar seara când spune sculcă, îți gândește, dar de unde acela face 10.000 de euro pe zi? Știi? Dar nu știi câtă muncă este în spate. Cătăline, dar tu ai prieteni? La moment am ajuns că cam am 4 prieteni care unul mi-e nănaș și încă 3 suntem tot de foarte mulți ani împreună, dar eu am avut foarte mulți prieteni și am rămas doar noi 4. Adică cu timpul s-au tot rărit? Cu timpul eu cred că eu permanent eram focusat pe companie. Ei mă telefonau, poate să ieșim la o cafea. Eu nu reproșam că nu ies. Dar hai să încercăm pe mâine, adică eu chiar nu aveam timpul ăsta. Și undeva poate toți s-au spărat, aș crezut că mi-am deschis companie, gata, am uitat de ei, dar e ok și așa. Om de afaceri, asta înseamnă timp zero. Foarte mult timp se pierde, foarte. Eu, sincer să-ți spun, dorm 4-5 ore. Pe noapte. Da. Duminica la noi nu e zi liber. Până în momentul de față. Noi duminica muncim, lucrătorii toți acasă, dar eu duminica lucrez mult. Cătăline, deci oamenii vă găsesc pe rețele de socializare, Da. Oamenii vă știu, am înțeles, faceți lucruri calitativ, ceea ce în Europa, de exemplu, spuneam, deja se face de mulți ani. Da. Ultima întrebare, Da. cel mai mare vis din viața ta? Cel mai mare vis? În afară de casă pentru sora. Nu, da, asta aș vrea să mă gândesc acum. Nu știu care, dacă sincer, parcă aș vrea să fiu un om de afaceri internațional. De când am deschis compania asta, vreau tot să
s-a pornit, știți, ca în sport, vrei să stai primul. Ia că așa la mine, eu vreau... Vrei să fii primul. Da, vreau foarte departe să duc compania Proecoflex și nu doar în Moldova, adică noi acum ducem colaborări și în Dubai, am început a duce de săptămâna trecută colaborări cu ei. Adică vrem să ajungem la un nivel foarte înalt, nu doar în Moldova. Cătăline, noi te mai așteptăm la emisiunea noastră, pentru că Desigur. spuneam, istoria ta pe mine m-a fascinat. Am vrut să o știi și cei de acasă. Da. Mulțumim pentru că sunteți parteneri la podcastul nostru, emisiunea pe online. Da. Succes în tot ceea ce faceți. Eu mă bucur că te-am cunoscut și să fii entuziasmă. Mersi, Da. Emilia. Cătăline, Mersi. mulțumesc foarte mult. Mersi. Prieteni, alături de noi a fost Cătălin Muntean, spuneam, om de afaceri, tânăr care a muncit mai mulți ani peste hotare, fost judokan cu o istorie de viață interesantă. Mulțumim încă o dată partenerului general al podcastului Balkan Pharmaceuticals, dar și Proecoflex.